Hai, băi! Ei, ia zi-mă de ce mi-ai furat fata. Da, tata, înțelege că nu m-a furat nimeni, am venit lasă-mă să vorbesc cu el că e bărbat. Bă, gunule, bă, prăpăditule, tu știi cine sunt eu, mă? Zi, mă, tu știi cine e domnul? Păi e domnul Sabie, că de-aia îți spun eu că nu știi. Bă, tu ce te bagi, mă? Eu sunt fratele lui. Și ce, el e mut? Nu, dar e prost că... Lasă-mă, asta nu e o problemă. Zi, bă, de ce mi-ai furat fata? Dar n-am furat-o, că a venit singură, adică e aceea. Adică e o stricată, a? Nu, n-a zis, eram aici, n-a zis așa ceva. Băi, ți-am mai să nu te mai bagi, da? Nu mai Băi, ai făcut ceva lui fata mea să mai fie fată mare? Bă, sigur? Ești din gura aia că mă supă! Bă, lasă-mă, mă, că niște vorbe care trebuie să-l întreb, da? Că dacă ți-a făcut ăsta ceva, ăsta de acum încolo e bărbatul. Și trebuie să știe dinainte cine e șeful, da? Da, dar nu mi-a făcut nimeni nimica. Băi, Doreluș, bă, băieță, la noi obiceiul e altul. Nu e ca la voi. Îți place de fata mea. Foarte frumos. Da. Ai, și de ce? Uite-te la ea. Bucățică ruptă din soare. E frumos. Nu știu ce plăcut la tine. Bine că nu ești motociclist, că mie ăștia nu-mi plac. Da, deci bine, că trece pe aceea... Alo? Bă, dacă îți place, vii și o cer la mine, mă, și la măsa. Bă, nu crește pe gard așa ca Edera. Are și ea părinți, număr la poartă. Da, dar eu nu vreau să mă însor cu ea. Ce, mă? Că nu-mi place, dacă nu-mi place, ce să fac? Păi cum nu-ți place, mă? Ce caută, mă, cu valiza asta cealaltă? Ai făcut-o de cap, a? Zi, mai ai făcut-o de cap? Dacă îmi permiteți, domnul Sabie, mă încoci, nu mă importunez. Ideea în felul următor, că vă spun că nu știți fișa medicală. Omul e debil mental, deci el s-a născut cu probleme mentale. Nu e sănătos la cap. Ce să vă mai spun, să o iau pe ocolite? Te drept că îi zic până la urmă. Știți de ce? Ca să vedeți ce-mi zice el mie. De ce nu-i place de fata dumneavoastră? Care e frumoasă, ruptă direct cu azi dumneavoastră. Ideea e că el a avut o fată, o gagică mai veche pe care o chema Nicoleta. Și că seamănă cu aia și că de-aia nu-i place lui, că nu știu ce. Auzi motiv că am zis, bă, tâmpitule, tu asta e motiv și nu mai ceri. Dar, ca idee, vă spun că și pe partea altă. Ce mare afacere să-l ai pe Dorel acum, ginere, vă spun eu că e vai de mama lui, deci așa. Deci și nici n-a umblat la ea. Că n-avea el să umble la ce... Ne omoară. Mai taci din gură că ne omoară. Ei, Barosane, ia vezi, că la noi nu merge așa, ca la voi. Tot neamul meu știe că asta a plecat ca să se mărite cu Dorel. Ea înapoi nemăritată nu merge. Eu nu mă fac de râs. Păi da, și cu ăsta vă face și mai de râs, vă spun, da. Domn. Păi tu de asta nu vrei să te măriți cu mine, mă? Că mă cheamă Nicoleta? Și mai ești și tu să ca ea, aia. Hai, Nicoleta, să mă... Aolo, ce te bagi, mă, și tu în discuție? Dar vorbește, mă, frumos cu prințesa. Să vezi. Așa se vorbește cu o fată ca asta? Nu. Păi nu vezi ce oi frumos și are? Rămas-o. Vrei să mergem la un suc? Doar la un suc? Ei, Mă, tăticule, nu vezi ce frumos e. băi, noi am venit cu o treabă și plecăm cu alta? Îți iau ce vrea inimioara ta. Te duci în Germania. Mașină ai? Îți iau mașină. Casă am. Vrei să te măriți cu mine?